Fă-mă să spun wow și primești un slime. O să fac un truc. Așa, uitați, mi-am luat degetul. Era un diamant scump rău și fata a luat diamantul fără să o prindă nimeni. Sunt campion european la tenis de masă. Vrei să facem tenis cu slime-ul? Hai, tenis de masă! 32, 33. Oh! Wow! Ah, ok. Felicitări! Mersi!